îl țineau cu capul în țărână, dar săracul nici nu putea să vorbească. Taci, friol, dracu, că vorbim imediat. Jimmy, adă o sfoară ceva să legăm pe ăsta. Sfoară? De unde dracu să aduc eu o sfoară? Dar până la urmă am găsit o bucată de sârmă ruginită agățată de gard și a fost suficientă pentru ca Gixi să mi-l facă fedeleș. Iar după ce l-a priponit bine, face: gata bă, ia, dați-i drum. I-am dat drumul, la care ăsta, reușind în final să vorbească, face: o, mamă, că stai să vezi ce vă rup cu bătaia. La care Gixi, ridicându-și pumnul spre el, ce-a făcut? Ia vezi tu că poate pleci acasă fără dinți în gură. Gixi, ai grijă că tu ai de mult promisă de la mine. Ce am? Dar care ești, bă, firia al drac? Și dintr-o dată îi pune mâna pe căciulă și zbang, o smulge din cap cu tot cu freză. Bă, dar tu nu ești sănătos la cap? Atunci am realizat că hoțul era Chelu, vecinul nostru Chelu. Zic: tai, tu erai Chelule, firia al dracu. Da, tu vă în gură de nebune, acum putea să mă dezlegați dracu odată. Pălărie mai cada să-l dezlege, dar până să o facă, Gixi zice: nu bă, Pălărie, stai o leacă, stai să vorbim un pic ca mai întâi. Bă, dar tu ești chiar bolnav la cap sau ce-ai? Nu bă, dar stai să ne lămurim o leacă. Ce cauți acele? Pămăta o caut, dar nu e evident, dracu. Întrebarea e ce căutați voi acile, v-a stâmpit de tot la cap sau care-i treaba? Treaba e că de vreo 3 ani noi ne luăm bătaie din cauza ta, aia-i treaba. Adică, și bătaie. Tot la mama, că ne-a prins asta Mioara acum 3 ani la furat de caise și acum în fiecare an zice că noi le-am furat. Hai că sunteți proști făcuți grămadă. Cum dracu să vă prindă asta oară, bă? Mă rog, nu ne-a dat în gâtul aia lui Mutu și în locul tău n-aș râde că și noi v-am prins acum. Cine era ăla de-a fugit? Costic, în fine, hai, îmi dai drumul odată că mă doare mâna. Păi stai o leacă, că acum erați furat caisele și mâine vine iară hoașca la noi la poartă. Așa, și eu ce dracu să-i fac? Păi trebuie să-i faci, că dacă nu, eu mă duc acum